Așa, bună ziua! Acum că am terminat la Sexy Woman și mergem la... Where are we going now? What's the name? Pizza? No. Pisac. Ok. Pot să povestesc despre experiența din spital. Deci ieri după ce am filmat chestia aia pe stradă în care mi-era rău, m-am dus acasă, am băgat în mine paracetamol, nurofen și m-am pus în pat. Am făcut o super mega febră care mi-a mai trecut până am ajuns la spital. Am așteptat să vină ceilalți din excursie, dar și când au ajuns eu deja mă uitam să chem ambulanța, că eram rău de tot. Adică nu mai țin de când am fost atât de rău. Bun, l-am întrebat pe ghidul nostru, pe Renato, de aici, la ce spital să mă duc, ce să fac. Mi-a recomandat un spital, am luat un taxi până acolo și mi-au pus o de concentrație de oxigen în sânge, eram la 74%, nu știu cât de puțin e, pentru că n-am mai avut niciodată nevoie să fac teste de astea, nici la COVID, și aveam febră 39,8. M-a ascultat la plămâni, a zis că se aude un sunet ciudat în plămânul stâng, mi-a zis că îmi recomandă internarea peste noapte, să mă pună pe oxigen, că corpul meu are nevoie și nu se descurcă fără. Am zis bine, nota de plată, nu știu, $700, ceva de genul ăsta, am zis pula mea, aia e, decât să pierzi vacanța. Oricum aveam asigurare la Revolut, o să aflăm pe calea asta dacă o să-mi dea bani înapoi Revolut oricum. După ce m-a internat, m-a pus să-mi fac și un X-ray la plămâni, mi-a făcut niște raze, a văzut că am lichid în plămânul stâng, mi-a dat niște pastile, mi-a pus perfuzii la ambele mâini, mi-a luat sânge din arteră, nu știu, ceva de genul, mi-a pus branulă, dexametazonă și ser fiziologic și încă vreo 3-4 substanțe pe care chiar nu le mai știu. O pastilă pe care m-am pus să-mi pun sub limbă că aveam tensiunea super mare, cică. Pastilă care, apropo, mi-a făcut o găurică sub limbă, mă ustură și acum. Și, am rămas pe oxigen 5 ore. Și vine la un moment dat doctora să-mi zică toate chestiile astea și îi spun că la cât pot să mă externez mâine, că noi trebuie să plecăm în excursie la 7 dimineața. Și îmi zice că hai că vedem cum ești cu saturația de oxigen și dacă ești bine te scăpăm mai devreme. Așa că ba mai mi oprea oxigenul, ba mai mi-l pornea, ba mi-l dădea mai ușor. Nu o duceam bine la început, în primele 2 ore, să zic așa, gen aveam 97-98% când eram pe oxigen, dar după aia când mi-l dădea jos, scădea în 20 de minute la 80%, ceea ce nu era bine. Așa că am făcut niște schimbări, ba îmi dădea mai puțin, ba mai mult, ba mai deloc, căci că se adapteze corpul cu chestia asta. Timp în care am început să mă simt super bine, adică nu mă mai durea nici capul, nici ochii, nu mai aveam nici febră. Deci culmea că toate simptomele astea de super gripă veneau doar de la altitude sickness-ul ăsta. Doamne, deci super nebunie. După astea 5 ore, la 12 noaptea sau la 1 noaptea, nu mai știu, a zis că hai că te externăm și poți să te duci acasă. Și să iau în continuare pastilele alea la fiecare 12 ore. Nu mai știu ce pastile, poate pun aici pe video. Oricum eram rău de tot. Au să pun și niște poze, gen eram la pat bine. Asta era ideea, eram injectat în mâini, cu aia la nas. Da, deci asta a fost povestea, mă simt super bine acum. Să vedem, oricum acum suntem mai jos decât în Cusco, decât în orașul în care eram. Și pe Salcantay trec tot mai jos o să fim. Dar a zis că în orice caz să-i promit că o să respir așa, adică super adânc. Și a zis că dacă vreau să suflu și în iaurt, să-mi iau un oxygen tank cu mine în excursie. Am revenit în forță, mergem la Sexy Woman. Mergem la Sexy Woman în engleză, altfel se numește în Sexuashan, ceva de Sexuashan, ceva chinezesc bănuiesc după nume. Am ajuns aici la Sexy Woman, niște peisaje wow, cu niște pietre și construcții în stil incaș. There's always the respect to the thunder, for example. No? And that they have in the upper part to the sun. Even now, it's a house from now to change. Că acest templu este construit în forma unui fulger, pentru că pe vremuri fulgerul omora o grămadă de oameni. Și au zis să ridice ofrandă, că respectă fulgerile și nu-ți dai seama așa când te uiți la el, știi? Adică vezi că vine o chestie așa, încă una aici, dar nu-ți dai seama că e un fulger. Wow! Niște demonstrații de pietre gigantice pe care le-au cărat fără sclavi ca în Egipt sau chestii de genul ăsta.
Asta fiind cea mai mare din templu, adică nu știu cum să fac să vadă diferența de dimensiune. Stai să mă apropii mai mult de ea. E mare rău. Știi că au curat-o cu cai, cu oameni, cu alpacas, cu de toate. Mi-am luat aici un... Ok, trebuie să fac o pauză. O chestie făcută de mână aici, de un băiat, care reprezintă buricul pământului aici, Cusco, care era centrul Imperiului Inca, și toate colțurile astea de pe el, care reprezintă și din Colombia și din mai multe, nu mai știu ce mai e pe aici, sincer, geografic vorbind. Și ci că e încărcată cu energie de aici, din templul ăsta, templul Sexy Woman și Brașovul, minunatul Brașov. Un viewpoint drăguț aici în care se vede, uite și pe Jesus, nu știu dacă se vede, un viewpoint very nice de aici, din care se vede Main Central Square of Cusco. Chestia aia, catedrala aia, de care ziceam că a fost construită peste templu. Mi-am făcut niște poze fără tricou, să se acomodeze și oamenii ăștia cu mine dezbrăcat, până să le dau flash-uri. Soccer music, football. It's for that in some tour we included to go to the stadium, where the people love the... Ce copaci interesant. Copacii de care ziceam mai devreme, foarte interesant. Wow. Dacă știe cineva ce copaci sunt ăștia, să mă anunțe și pe mine, că probabil o să uit să caut când dau de net. Dar foarte drăguți, ar merge plantați la grădină. Dacă rezistă. Mă rog, poate să reziste, că pana mea, acum sunt cât 20 de grade aici și noaptea se fac 10, 6, ceva de genul. Și aici acum e toamnă. Acum începe primăvara, că iarna e din iunie până la final de august. Deci suntem în toiul primăverii. Deci probabil se face și mai frig iarna. Be right back, pentru că iar am rămas fără oxigen. Andean people. Nice. The bull are taurul sunt spaniolii și vulturul sunt peruvienii. Ce? Oh my god, mâncare! Ce mănânci, mă, mâșilor? Salut! Comida! No, comida. Este și mă. Oh my god, ce faceți? Ce mănânci, micuților? Ei, nu vă futeți aici? Ce mic este! Și porcușori, puișori! Hei, ce ești așa rău? Ce sunete magice fac! Care? Ăștia? Da. Vai cât mici sunt! Hello, little piggy! Ce mănânci? Nu mănânci de asta, Mai nu? o grămadă! Ok, hai. Nici nu le-am văzut pe astea, wow! Nu pot să cred ce dulcegării! You can fish them? Nice! Oh my god! Oh my god! A little bit of this you want? Yes, yes, yes! Și tu? Ia! Nam, nam, nam! Nu te-ai spălat pe dinți, se vede, te simt! And also the dirty water is good for different plants. We use like a natural fertilizer for the flowers because the shampoo is from the root. It's organic shampoo, doesn't contaminate the environment. Yeah? Yeah, and you can see, my friends, the difference before and after is very clean, only with the first washing. Yeah, after the washing, that will to dry in the sun or in the shape like this. Ok, deci se usucă pe copac. For a spinning process, we use this tool, we call it pushka in Quechua. Yeah, look at that, we elaborate
And also we calculate the thickness of the thread because for make different textile, we make different thickness. And for orange color, my friends, we use the moss, the lichens. It's from Machu Picchu, Ollantaytambo because growing in rocky areas. The most important, my friends, in this community is the red color because we use the famous cochinilla. Do you know cochinilla? Yeah, now I'm going to sacrifice the cochineal alive. Yeah, look at that color, my friends. Yeah. Wow. Yes, this is the first color of cochinilla, the basic color. Wow. Now I'm going to put lime juice. Yeah. This Okay. is the first color. Now I'm going to put lime juice. When they put lime juice, change the color. We obtain other red color. Like a red or orange because the lime juice contain acid. We use like a natural lipstick like this. Yes, Nice. we use for festivities, for carnival, for dancing because it's natural and it's cheaper. The lipstick resin lasts 24 hours and is guaranteed for 100 kisses. And the cochinilla, the red color, has to boiling into the pot for keep the color 45 minutes because we use cochineal powder. Is after to boil the wool, then we wash many times with the water after the wool to dry. Yeah, the color is permanent. Doesn't go the color because this technique we learning the generation, the grandmother and daughter from the Inca style. She select the thread for the line, circle, rhombus for different iconography. Yeah, she's counting thread by thread. Our principal tool for the weaving is this bone. Try to guess, my friends, what kind of bone is this? Cui? No. Puma? Pumas? No. No. Oh, it's sacred. Human? It's human bone. Okay. This bone is the tourist bone who didn't buy anything. Here, when it's raining, we don't use plastic ponchos or umbrellas. Only we use the weaving blankets or ponchos and sheep wool. The water doesn't pass because the textile is super tight. This design we call is Mayuk Enco, represent the river. And the middle design we call is Loraipo. The symbol S in the middle represent the Inca calendar, represent the beginning and the end. Ce detaliu cu chestiile astea. Oh my god. Border, yeah? Only in this community, my friends, we make this border. In other communities, Pisa, Ollantaytambo, they don't make because this pattern is like a signature from this area. Each community have a pattern, garments, custom, yeah? And when we go to Cusco, other places, the people say, she's coming from Chinchero because this textile is typical from this community. Wow. Yeah? Please now, you can touch the table runner. You can feel the difference. This is sheep wool and this one is alpaca wool, yeah? It's different quality, it's different fibers, yeah? This is baby alpaca. Din lână de alpaca și din lână de oaie. Difference between Da, ce să zic, nu simt nicio diferență la mână. Simți vreo diferență? Because it's the first wool from alpaca. Moale? This is alpaca, the second cut. Bună dimineața! Suntem la cazare, e 4:30. Bine, poate 4:45 dimineața. Urmează să plecăm pe Salcantay, toată lumea e super, și bine dispusă la ora. super fresh, bine dispusă, entuziasmată. Sper că se vede. Avem un pachetel la noi care conține 2 banane și 2 portocale. Și partea bună e că o să dormim pe autobuz. Yeah. Deci o mică concluzie că am început filmarea mai târziu. Avem 2 ore de mers cu autobuzul. După aia ajungem la un sătuc care se numește Carapancea sau ceva. Mă rog, nu mai știu. Acolo mâncăm micul dejun. După care mai avem puțin de mers și ne întâlnim cu măgarii noștri sau cu caii, care o să ne care o parte din bagaje, o să ne care gen trollerele și chestiile pe care noi le luăm în cârcă. Și pornim pe traseu, după care mergem ce mergem, 4-5 ore, mâncăm prânzul. După aia mergem să vedem Humantay Lake. După aia iar mergem și după aia n-am mai înțeles. Vedem. Bună dimineața de la checkpoint-ul de la Moyepata. Suntem aici alături de foarte, foarte multe microbuze de turiști. E absolut full. Ăsta e al nostru, mai e unul în spate, mai e ăsta, mai e ăsta. Au mai plecat vreo 2-3
Nu știu ce dacă se întâmplă aici, nu știu dacă toată lumea face salcantai. Putem afla. Una pregunta. Yes. Everybody here is doing salcantai trek? No. Why They is are there so doing many? Umantai Lake. Okay. They are going over there. The most people. Yeah, some groups we are going to the Salcantay. You gonna see because we're gonna start in another point. Okay. Hi. Hello. And eu chiar abia aștept. Voi aveți toți pentru țânțari? Eu nu. Nu, eu frig afară de Da, dar nu l-am viață spus țățarul zvot. Ne trebuie și astăzi, teorie, practic. Practic și teorie. Deci aici e frig ca dracu. Efectiv sunt cu tricou pe mine, cu polarul și cu geaca asta care trebuie să țină în teorie până la minus 5 grade și mi-e frig. Da. Ori ți-e frig? Da. Ți-e somn? Băi, și nu pot să cred că oxigenul ăsta mă omoară. Wow, ce frumos! Arată bine! Bună dimineața, suntem la prima masă de pe Salcantay, care n-a început încă. Mâncăm dulce de lece, la recomandarea lui Tibi. Ce dulce de Neapărat. Să faci diabet instant. Cu niște ustensile foarte mari. Poftă mare! Bun, am ajuns la începutul de Salcantay, aici lângă muntele înnorat. Acolo după mașină avem măgarii, se văd acolo în spate, care să ne care chestiile. Aici se fac niște ședințe foto, înainte să începem. Aici sunt oameni care bagă un Twix stâng, Twix-ul Energy. alții care își dau cu cremă de soare. Deși plouă afară de rupe. Suntem responsabili. Noi nu contează, cred că e UV oricum. Așa că suntem pregătiți, sper că am cum să filmez. Sper să nu obosesc prea tare. Da, vedem. Wow. Avem aspirină acolo? Da, la tine în bagaj. Da. Mâine trebuie să-i primi. Suntem la 3400 de metri acum. Deocamdată e ok, se respiră, mă rog, nivelul de oxigen nu cunosc. Probabil nu e ideal, dar se respiră încă ok. Azi urcăm la 4200 de metri. Mergem până la Himantai Lake. După aia mâncăm de prânz, după aia continuăm până seara. Mâine cic avem 9 ore de mers traseu. O să fie heavy. Dar avem echipaj mare, observ aici. Adică avem pe băieții ăștia 2, pe băiatul ăsta, pe băieții ăștia și pe noi, bineînțeles. Da. N-am aspirină, cum a zis ghida, că ar trebui să avem. Ne-a anunțat acum că ne trebuie aspirină când am ajuns aici. Ok? Da. Deci am început trekking-ul și sunt niște muște foarte gigante. Deci sunt astea mici pe aici care se așează în continuu pe tine. Băi, și era și una gigantică, efectiv gigantică, cu o trompă așa pe care încerca să o bage în pantaloni în mine. What the fuck? Să vedem cum îl înțeapă pe Tibi. Trebuie să spui ad literam cum ai vorbit, nu așa. Am zis, e un motherfucker care încerca să mă înțepe, asta am zis. Aici după lupta noastră cu muștele și avem un view nemaipomenit. E greu de respirat, într-adevăr, dar vedem cum ne descurcăm. Uite de aproape suntem de nori, nu știu dacă se vede. Da, de fapt nici nu mai avem mult, cred că o să intrăm în nori în curând. Am ajuns la primul viewpoint, la un view aparte. Wow. Am dat de un canal de irigație și încă un peisaj frumos.
bineînțeles. Obositor, nevertheless, mai ales. Adică, de fapt, traseul nu e atât de greu, dar mă obosește atât de repede și trebuie să respiri în continuu. Wow, uite niște călători. Pare că ar fi din Anglia. Oh, hello, my dear. How are you? Wow, ce pitoresc. The Hobbit, efectiv. Do you like the view? Oh, sorry, this view. La orice pas, o șansă mică să te duci aici. Scuze că am oprit grupul, îmi pare rău, am vrut să filmez. Mai bine, acum mergem în linie dreaptă pe lângă pârâiașul ăsta care irigă niște văi undeva unde se termină muntele ăsta. Și e mult mai chill. Începe să se vadă la orizont campul nostru de înnotat și cu un peisaj aparte, of course, again. Bum! Și am ajuns la camping aici în Soraipampa. Mare energie, mare oboseală, sincer. Uite măgarii cu care ne-au venit bagajele. Și somnul la noapte se va face în aceste domuri de sticlă cu intrarea foarte interesantă, care îmi pare eu că se simte ca o saună. Hai să vedem. Hai că ne zice ceva. Okay, now we want to see about our accommodation, but inside now it's hot. Okay? Okay, so we can put one moment. Okay, let me see. And after we want to have our lunch maybe ready. Okay, don't worry. One moment, please. Hai să vedem. Welcome. Intrăm un pic. Ai. Da. Niște paturi din care sunt super fierbinți, nu știu din ce sunt. Un mic incident la cazare. Am închis ușa și n-are cheie și încercăm să facem lockpick la ușă. Pe dincolo. Is someone inside? No, ¿está bien? Almost. Yay! N-am reușit să filmez, dar a intrat omulețul ăsta pe geam pe acolo. Acum că am terminat scăpatul din, de fapt, intratul prin efracție în propria cameră, îi dăm la pas 20 de minute către niște cai care să ne ducă până la Humantai Lake, de unde ne întoarcem pe jos. Mergem toți în afară de ghida noastră, care a luat-o pe jos și ne întâlnim acolo cu ea. Un mic update. Suntem la 4000 de metri acum, pe micul nostru trek. Cazarea, mult spus, domurile din seara asta sunt la 3000, 3950. Vârful ăla nu se știe. 6800 sau 200 ceară. Heavy. Urmează să fie nevoie să învăț cum să călărești un cal în altă limbă. Adică cu explicații în altă limbă. Ajutor. Deci noi suntem aici la mașinuțele tamponate cu... Uite cum e calul. E băgat cu capul curul ăsta la... Astea ca astea. Și-a luat din aia. Dracu. Boss, dar ție-ți place să stai așa? Gen în mirosul ăsta. Ia, miroase mai bine. Fetița mea este Dacă te ia apa, am belit pula amândoi. Ție sete de apă acum? Venga. Un mic update, să
Fiți la curent cu întâmplările. Mi-au amorțit degetele de la mâini. Dar am tras niște oxigen, sperăm să se